Și chiar dacă s-a speculat prin presă, precum că Igor Sârbu ar fi vrut să părăsească trupa Acord, băieții ne demonstrează contrariul, venind cu o nouă producție muzicală în atenția fanilor. Cum se numește piesa, dar și cu cine au colaborat, aflați în cele ce urmează. În societate, în toate dai dreptate, îți fură orice vise, admise, interzise, felină cu pielea fină, mușcătura ei. După ce am ascultat Ivana, Mă doare și alte melodii din repertoriul trupei Acord, soliștii vin cu o nouă surpriză pentru fani. Trupa a lansat o nouă melodie. Piesa se intitulează Mami și este realizată în colaborare cu cântărețul de peste Prut, Udi. Deci deja v-am divulgat un secret că e o piesă, e un duet cu un artist român. Despre cine este vorba o să vedeți pe pagina noastră oficială, cred că chiar săptămâna asta, neapărat. Piesa are un titlu ușor, se numește Mami, deci așa. De muzică s-au ocupat Igor Stribitski și Sandor Biro, iar textul a fost scris de Lucian Bardasu, Iurie Bardicu și Sandor Biro. Și asta nu e tot. Trupa lucrează la mai multe piese care cu siguranță vor avea succes și vor prinde bine la public. Lucrăm la mai multe piese, adică avem pregătite câteva piese deja, chiar și masterizate, dar o să le lansăm în diferite etape, deci nu le putem scoate pe toate odată, pentru că nu prea are sens să lansez piese la rând, cu toate că sunt artiști care practică acest lucru, deci lansează fiecare săptămână câte o piesă. Noi avem un pic cu altă strategie, mergem pe varianta de sezon. Felul ăsta piesa poate fi auzită pe sezon mai mult.